Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de față aș vrea să testez un încărcător de 33 de W, după cum scrie pe el, de la Esager. Să dezlipim acest ațipild, această folie de deasupra. Avem intrare de la rețea și două ieșiri, una USB-C, cealaltă de mai jos USB-A. Să vedem ce specificații. Modelul încărcătorului ESCD29. Intrarea poate fi între 100-240 V, 50-60 Hz, 0,8 A maxim. Ieșirea pe USB-C, 5 V 3 A, 9 V 3 A, 12 V 2,5 A, 15 V 2 A, 20 de V 1,5 A. Vom vedea. Aici nu știu ce înseamnă PPS 3,3 și 11 V, 3 A, 33 W. Poate îmi spuneți voi în comentarii. Da, puteam să caut, dar altă dată. Ieșirea USB-A, tot la fel, aceleași tensiuni. Și de ce scriu ieșirea Type-C, USB-C, 5 V, 3 A? Și cam astea sunt specificațiile. Interesantă carcasă. Jos lucios, sus mat. Scrie pe încărcător Esager. În partea asta 33 W, fast charge. Hai să alimentăm încărcătorul pe USB-A. Avem 5,15 V. Să introducem acest USB trigger pe Quick Charge 2.0. Să vedem dacă avem 9 V, da. 12 V. Mai sus de 12 nu avem. Pe Quick Charge 3.0, aici trebuie să crească din 0,2 în 0,2 V. Dar mai sus de 12 V nu crește. Să testăm și pe USB-C, punem un adaptor. Să vedem și aici, Quick Charge 2.0, 9 V nu vrea, da, vrea, 12 V, tot la fel 15 și 20 nu dorește. Pe Quick Charge 3.0, tot la fel crește din 0,2 în 0,2 V și nu mai mult de 12 V. De data asta o să folosesc un alt USB trigger pe USB-C. Voi folosi cablul acesta de la USB-C la USB-C și vom măsura cu multimetrul de față tensiunea de la ieșire. Pe spatele USB triggerului există un tabel, acesta, dar eu o să vă arăt mai sus acel tabel, cum să setăm acele mici switch-uri, 3 în total. Deocamdată este setat pe 5 V, să schimbăm la 9 V, e bine, 12 V. Ei, și acum vine partea interesantă, să vedem dacă avem 15 și 20 V. Avem 15 V, interesant. Și 20 V, să vedem. Da, avem și 20 V. Dar asta bineînțeles că este în gol. Să testăm pe fiecare ieșire USB în parte. Începem cu USB-A la 5 V. Creștem din 100 în 100 de mA. Am depășit 1 A. 2 A. Ne apropiem de 15 W pe ieșire. 3 A. 3,1 pardon. 3,2. Rămâne stabilă cât de cât tensiunea pe ieșire. A crescut nițel. Acum a scăzut de tot. Da, 3,2 A pe ieșire. Pe ieșirea USB-A la 5 V. Să vedem și la 9 V pe ieșirea USB-A. În sarcină. Ne apropiem de 1 A. Am depășit. Deocamdată tensiunea rămâne stabilă. Am depășit 2 A. Avem aproape de 20 de W. Și se oprește. Pare că avem 2,1 A pe ieșirea USB-A la 9 V. Să vedem și la 12 V pe USB-A. 1 A. A început să scadă destul de mult tensiunea. Da, cam 1,6 A. Parcă acolo scria 2,5 A. Cam 19 W până în 20. Ei bine, o să testez puterea și direct, oarecum direct, printr-un cablu de la USB-C la USB-C. Începem la 5 V din nou, deși este clar. Ar fi fost ideal să am un USB meter direct la portul USB-C. Un USB meter de la USB-C la USB-C. Dar asta e. Ne descurcăm cu ce avem. Să vedem în sarcină.
Aici probabil e destul de clar, cât poate, cam 3,1-3,2 amperi, parcă dacă mai țin minte. Acum avem acea cădere de tensiune pe cablu USB și prin aceste porturi, că se pierde și prin ele. Pierderea nu e foarte mare. Și cam atât. Deci 3,3 amperi, 3,2, cam puțin peste 15W la 5V. Am setat USB triggerul și la 9V. Să vedem ce putere poate la această tensiune pe acel port USB-C. Că totuși spune că acest încărcător poate 33W. Să vedem. Da, 20W a depășit. Ok. A scăzut tensiunea, dar trebuie să țineți cont că e acea cădere de tensiune pe cablul USB-C. Adică deja pare interesant. 3,1 amperi, tensiunea e destul de bine. Și gata, a scăzut. 3,3 amperi, se apropie de 30W. Da, chiar are puterea respectivă, așa se pare. Să testăm și la 12V, direct la 500 de miliamperi. Să depășim 1 amper. Scade tensiunea destul de mult. Uh-huh. 2,8 amperi. Hai să mai scădem curentul. 31W. Să vedem și la 15V. 1 amper. 1,5 amperi. Am depășit 20W. 22W acum. Probabil se limitează la puterea de 31W. Cel puțin asta am observat eu până acum. Dacă mai crește nițel, 32W, ok? Și da, cam 2,2 amperi la, să spunem, 15V, da, scade. Ei bine, era acum la 20 de volți, 1 amper, avem deja aproape de la 20W, 1,5 amperi, 1,6 amperi, aproape de 32W, 1,7 amperi și începe să scadă tensiunea. Deci 1,6 amperi și aproape de 32W. Iar acum vine partea care îmi place foarte mult, explorarea părții electronice. Prin zona asta clar nu se poate desface, cel puțin așa mi-am dat eu seama. Cred că pe spate. Ok, hai că nu o să-l deteriorez așa de mult. Perfect, s-a desfăcut ușor. Mă așteptam să îl deteriorez destul de mult, dar nu. Destul de măricel transformatorul, sincer. Nu e rău deloc până acum. Hai să nu exagerăm. Are pe spate chestia asta. Am uitat să-l, apropo, am uitat un lucru. Să-l cântăresc. Să vedem cât cântărește cu totul, cu chestia asta. 55,5 grame cu aproximație. V-am zis că nu prea dau importanță la cât cântărește foarte mult. Un încărcător original de 18W, 64, aproape 2 grame. Da, și sincer mă așteptam să desfacă mai greu, dar se pare că n-a fost cazul aici. Să desfacem... ce nașpa, mă, copus. De ce au pus, mă, chestia asta, mă? Revin după ce curăț, așa zisă plastilină sau ce naiba e. Am reușit în sfârșit să curăț zona aceasta a PCB-ului. Între timp am dezlipit transformatorul și 2 condensatori electrolitici pentru a putea scoate schema electronică. Înainte de a prezenta schema, haideți să vedem rapid cele mai importante componente. Avem puntea redresoare RAB S210, integratul principal este JW15158D, un controller flyback cu tranzistor MOSFET integrat. În partea aceasta, HW357C este cu siguranță un optocuplor, fiind probabil o variantă asemănătoare altor optocuploare din seria 357. Mai în partea stângă avem un circuit pentru redresarea sincronă HC7707B, fiind o alternativă mai eficientă a redresării cu ajutorul diodei Schottky, MOSFET-ul fiind incorporat în acest integrat. Și ultimul integrat între cele două porturi USB este MX8838, responsabil de negocierea protocolelor de încărcare rapidă și de stabilirea tensiunii de ieșire a încărcătorului pe cele două porturi USB. Se vede că pe ieșire avem un condensator electrolitic cu polimer, din câte se vede, de 470 microfarazi.
Să vă arăt transformatorul mai aproape. Pe el avem scris WY GAN 30W. În zona aceasta avem înfășurarea auxiliară și înfășurarea primară. Și ce mi-a făcut o impresie bună acest transformator, da, și faptul că e destul de măricel, este înfășurarea din secundar. Dacă am înțeles bine, cu triplă izolație. Asta înseamnă că nu mai e nevoie să desfac transformatorul, deoarece înfășurarea secundară este bine izolată față de înfășurarea din primar. Aceasta este schema electronică, nu pot garanta că este 100% corectă, însă am verificat-o și am măsurat conexiunile de mai multe ori. Dacă doriți să o vedeți la o rezoluție mai bună, găsiți linkul în descriere. Avem în serie pe intrarea de la rețea o siguranță fuzibilă lentă de 2 A. Personal mi se pare o valoare cam mare, m-aș fi așteptat la o siguranță de 0,5 A sau cel mult 1 A. Carcasa siguranței am topit-o eu din greșeală în timpul demontării. Din fericire este doar un defect estetic. Tot în serie avem un termistor NTC pentru limitarea curentului de încărcare al condensatorilor electrolitice de după puntea redresoare. În limba engleză acest curent se numește inrush curent. Puntea redresoare RABS 210. Grupul format din C1, L1, C2 formează un filtru pi. Referitor la R1 și la inductorul L2, nu am reușit să stabilesc cu certitudine rolul lor. Dacă aveți o explicație documentată, vă invit să scrieți în secțiunea de comentarii. Cea mai importantă componentă este JW15158D, un controller flyback cu tranzistorul MOSFET integrat în aceeași capsulă. Nu am găsit datasheet-ul exact pentru această variantă, ci doar pentru versiunile JW151-58AS și JW151-58B. Comparând informațiile disponibile, am ajuns la concluzia că sunt aproape identice. Principala diferență este rezistența RDS-ON a tranzistorului MOSFET integrat. La varianta AS este de 2200 mA, la varianta B este 1200 mA. Iar pentru JW151-58D am găsit pe un site o valoare de 600 mA. O rezistență RDS-ON mai mică înseamnă pierderi mai reduse în tranzistor și implicit un randament mai bun. Un aspect interesant este faptul că acest controller combină PWM și PFM în funcție de condițiile de funcționare, pentru a obține un randament mai bun. În modul PWM modifică durata impulsurilor, iar în modul PFM frecvența acestora. Analizând datasheet-urile variantelor JW151-58AS și JW151-58B, am observat că acestea folosesc un tranzistor MOSFET GaN integrat. GaN este prescurtarea de la gallium nitride, adică nitrură de galiu, un material semiconductor care permite realizarea unor încărcătoare mai compacte și mai eficiente. Având în vedere asemănările dintre aceste variante și JW151-58D, este foarte probabil ca și acesta să utilizeze aceeași tehnologie. Mai sus avem rețeaua RCD-Snubber, formată din R2, C3 și D1. Aceasta limitează vârfurile de tensiune care apar pe înfășurarea primară a transformatorului, protejând tranzistorul MOSFET integrat în JW151-58D, cel de mai jos. În plus, există și rezistorul R3 de 22 ohmi care limitează curentul de vârf prin dioda D1. Următoarea componentă, optocuplorul HW357C. Acesta transmite informația despre tensiunea de ieșire către controllerul din primar, menționând izolarea galvanică între partea de înaltă tensiune și cea de joasă tensiune. Un aspect important este faptul că acel condensator între masa primarului și masa secundarului este în clasă de protecție Y1. În multe încărcătoare ieftine omit acest lucru. Iar acum să trecem la zona de joasă tensiune, mai exact secundarul. În locul diodei Schottky este folosit un redresor sincron HC7707B, fiind mai eficient. În partea dreaptă am afișat orientativ prima pagină din datasheet-ul lui HC7703B. Acesta este compatibil pin la pin cu HC7707B, însă cel mai probabil specificațiile diferă. Pe filtrare avem un condensator electrolitic cu polimer de 470 microfarazi, fiind mai fiabil și descurcându-se mai bine pe frecvențe mai mari. Observ că la ieșire lipsește filtrul LC trece jos. Sincer, mi-ar fi plăcut să existe. Aici sunt curios ce riplu vom avea pe ieșire.
Și ultima componentă, să micșorăm. Deci ultima componentă, destul de interesantă, este integratul MX8838, responsabil de negocierea protocolelor de încărcare rapidă și de stabilirea tensiunii de ieșire pe cele două porturi USB. Ei bine, haideți să lipim aceste componente înapoi pe PCB. V-am zis că le-am dezlipit pentru a putea scoate schema, dar nu înainte de a vă arăta distanța dintre zona din primar și secundar. Să luăm și o riglă. Cred că cel mai aproape este în zona asta, 6 mm, puțin peste jumătate de centimetru. Și mai avem altceva de arătat. Unde avem acel optocuplor, există un decupaj în cablaj. Așa că și-au dat silința să avem o izolație destul de bună între zona de înaltă tensiune și joasă tensiune. Și zona asta să vă arăt. Să introducem prima dată condensatoarele electrolitice. Și transformatorul. Să vedem și riplul pe ieșire la tensiunea de 5V și curentul de 0 A, 1 A și 2 A. Să vedem în gol. Vom măsura direct pe acel condensator electrolitic cu polimer. Avem un riplu destul... Da, sunt acele spike-uri de tensiune, că altfel riplul în golă nu ar fi mare. Hai să vedem la 1 A. Da, avem multe spike-uri. În gol are sub 100 de mV vâr la vârf, doar că te încurcă acele spike-uri de tensiune. Hai să spunem în medie, deși nu e corect, 250 de mV vâr la vârf. La 1 A, să schimbăm scala, avem aproximativ 600 de mV vâr la vârf, dar ar fi mai mic dacă nu sunt acele spike-uri de tensiune, dacă nu ar fi acele spike-uri. Și la 2 A, tot pe undeva pe acolo, 600 de mV vâr la vârf. O să lipim un condensator ceramic de 1 microfarad în paralel cu acela cu polimer. Punem niște fluduri proaspăt. Nu a fost lipit chiar estetic, dar mă interesează să-și facă treaba. Să vedem de data aceasta, după ce am adăugat în paralel acel condensator ceramic de 1 microfarad, se vede că au dispărut acele spike-uri de tensiune. O să țin cumva de acesta, că altfel nu pot. Avem aproximativ 100, să spunem 120 de mV vâr la vârf. Să vedem la 1 A, aproximativ 260 de mV vâr la vârf. Să vedem și la 2 A, aproximativ 320 de mV vâr la vârf. La final să tragem și concluziile. Mă gândeam să mai fac încă un test, doar că mi-am cam pierdut interesul și parcă clipul ar fi prea lung. Așa că lăsăm doar atât. Din câte se vede pe portul USB-A avem tensiunile de 5V, 9V, 12V. Pe USB-C avem 5V, 9V, 12V, 15 și 20V. Pe USB-A pe 5V 3,2 A, la 12V 1,6 A. Din câte se observă pe USB-C avem protocolul Power Delivery. La 9V avem 3,3 A în loc de 2,1 A. La 12V 2,7 A și avem tensiunile de 15 și 20V. La 15V 2,2 A și 20V 1,6 A. Asta înseamnă că acest încărcător chiar poate aproximativ 33 de W. Însă sunt puțin dezamăgit în privința riplului. Cu acel condensator electrolitic cu polimer, așa cum vine încărcătorul, în gol la 5V avem 300 de mV vâr la vârf. A fost destul de greu de măsurat pentru că avem acele spike-uri de tensiune. La 1 A aproximativ 630 de mV vâr la vârf, iar la 2 A aproximativ 600 de mV vâr la vârf. Iar după ce am adăugat în paralel un condensator ceramic de 1 microfarad, mă gândeam să pun și unul de 100 de nanofarads, dar nu am. Așa că am lăsat doar pe cel de 1 microfarad. În gol avem 120 de mV vâr la vârf, la 1 A 260 de mV vâr la vârf, iar la 2 A 320 de mV vâr la vârf.
se vede că există o îmbunătățire. E adevărat că avem siguranța fuzibil pe intrare, avem acel filtru pi pe intrare, transformatorul pare bine izolat, asta pentru că sârma din secundar pare să aibă triplă izolație, ceea ce e bine. Condensatorul ceramic dintre masa primarului și masa secundarului este chiar în clasă de protecție Y1, ceea ce e bine. Deci asta ar fi dezavantajul, că avem un riplu destul de măricel, nu foarte mare, și cu adăugarea acelui condensator de 1 microfarad. Și nici nu am cum să pun un filtru L ce trece jos, pentru că nu pare să existe spațiu. Dacă m-aș chinui, poate aș reuși, dar parcă nu aș vrea să îmi bat joc de acest încărcător. Se poate probabil utiliza în situații mai nepretențioase. Cam aici să termin acest clip. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!